Este Dansul pe tocuri marca dumneavoastră înregistrată? Nu este marca mea înregistrată, însă atunci când eu dansez pe tocuri, din nou, e unic pentru că îl fac în felul meu. Cât v-a plătit Florin Salam pentru un dans? Putem nota în jur de 5.000 de euro. Cum ați scăpat de timiditate? Cu forța. A fost un avantaj sau un dezavantaj să vă recunoașteți orientarea sexuală? A fost cea mai bună decizie din viața mea să mă arăt așa cum sunt, pentru că trăiesc în adevărul meu. Ați reușit să o convingeți pe mama că nu e vina ei? Cât de mult vă doriți să vă căsătoriți? Nu știu sigur dacă voi avea o soție, un soț, copii. Îmi doresc o familie. Nu știu în ce formă va lua viață, dar știu că va exista. Câtă trecere aveți la femei? Sincer, o să vă spun, destul de multă. 40 de întrebări cu Denis Rifai. Duminică seară de la 10, la Canal D.